Bună ziua! Astăzi vom discuta un pic despre colposcopie. În cadrul clinicii IMAMED, medicii specialiști în obstetrică și ginecologie cu competență în colposcopie vă pot ajuta în momentul în care vă este recomandată această investigație. Colposcopia este o metodă imagistică de vizualizare a colului, o metodă ce se bazează în principal pe magnificarea sau mărirea acestuia până la 4-6 ori, iar după aplicarea unor anumite substanțe speciale, vizualizarea unor zone considerate suspecte. În general, colposcopia se realizează în momentul în care există o suspiciune a unei leziuni preneoplazice, cum este în cazul efectuării examenului Babeș-Papa Nicolau. Înainte de a efectua o colposcopie, este necesar să fie făcută și o genotipare HPV pentru a vedea dacă există sau nu o infectare prealabilă cu virusul HPV. În natură există aproximativ 120 de tulpini de virus HPV, dintre care 9 sunt considerate oncogene, adică tulpini care în timp lăsate netratate pot conduce la apariția unui cancer de col. Colposcopia vine în ajutorul pacientei pentru a determina exact tipul de invazie, pentru a determina exact tipul de leziune și mai departe pentru a alege conduita terapeutică. Putem opta în cazul colposcopiei sau după colposcopie fie pentru o terapie medicamentoasă, putem opta fie pentru o terapie intervențională de tip electrorezecție cu ansa diatermică. Pentru a fi realizată colposcopia este necesar, bineînțeles, să avem o pregătire prealabilă, pregătire care constă în primul rând în efectuarea colposcopiei în zilele 13-15 ale ciclului menstrual. De asemenea, pentru a efectua o colposcopie, pacienta nu trebuie să întrețină raporturi sexuale cu aproximativ 48-72 de ore înainte de efectuarea acestei colposcopii și de asemenea nu trebuie să existe spălături intravaginale. Pacienta va fi așezată pe masa ginecologică, în poziție ginecologică, iar medicul ginecolog aplică două tipuri de substanțe. Prima substanță poartă numele de acid acetic, iar cea de-a doua de soluție Lugol. În funcție de reacțiile colului cu această substanță, medicul va pune diagnosticul, după care va alege strategia terapeutică. Pentru mai multe informații, vă așteptăm în clinicile IMAMED, unde medicii noștri de obstetrică și ginecologie vă pot îndruma și vă pot explica procedeul de colposcopie și, bineînțeles, pot efectua cu o mare rată de acuratețe această procedură. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Sunt medic specialist obstetrică-ginecologie Dr. Dragoș Brezeanu, medic activ în cadrul clinicii IMAMED Constanța. Pentru mai multe informații, vă aștept cu drag în clinica noastră.